În interior sunt reguli stricte, fără zgomot, fără blitz și fără atingere, deoarece tarsierii pot muri de la stres. Una din cele mai cunoscute minuni naturale ale Filipinelor, zici că am ajuns într-un peisaj preistoric, se află în mijlocul insulei Bohol și cuprind peste 1200 de dealuri. Bună dimineața din Bohol, dragilor! Această insulă este una din cele mai vechi și fascinante din Filipine și astăzi o să explorăm cele mai importante locuri de aici, începând cu simbolul insulei, Chocolate Hills. Până acolo o să facem în jur de o oră, așa că a trebuit să închiriem un scooter care a costat 500 de pesos pentru o zi. De nu știu să mi-o pun și mă fac de râs. Așa. Așa să vedem. Intră în aia roșie. Și asta aici? Da. Teoretic. Eu nu vreau să mă duc pe nas. Aici este parcarea unde trebuie să oprească toată lumea. Ne-am lăsat și noi scooterul aici. Trebuie să ții un bilet de 100 de pesos și ai și un autobuz inclus care te va duce la Viewpoint. De la parcare până aici am făcut, cred că, 5 minute, destul de rapid. Aici sunt Chocolate Hills, una din cele mai cunoscute minuni naturale ale Filipinelor. Zici că am ajuns într-un peisaj preistoric, se află în mijlocul insulei Bohol și cuprind peste 1200 de dealuri, unele estimări vorbesc chiar și 1700, și se răspândesc pe o suprafață de 50 de kilometri pătrați. Dealurile sunt formate din calcal marin, rămășiți ale recifilor de coral de acum milioane de ani. În sezonul ploios sunt verzi, dar în sezonul uscat iarba se usucă și capătă o culoare maro, de unde și numele de Chocolate Hills. Până la Viewpoint avem de urcat câteva scări ca să ajungem aici. Hai că nu este atât de rău. Gata, puțin efort fizic și la cât mergem, sincer, mai aștept să avem o condiție fizică destul de bună, dar se pare că obosesc destul de repede. Peisajul este incredibil, dealurile seamănă efectiv cu niște mușuroaie de furnici. Deja s-a aglomerat și fiecare persoană încearcă să cuprindă cadrul perfect și făcând o glumă acum privind culoarea dealurilor, putem să le numim în loc de Chocolate Hills mai degrabă Matcha Hills. Nu mă așteptam să arate așa, dealurile sunt aproape identice, ca și cum cineva le-ar fi pus aici. Există și legende locale care spun că ele ar fi apărut în urma unor bătălii sau lacrimi ale unor uriași.
Am ajuns în parcare, iar acum ne îndreptăm spre cascada Pangas. Am nevoie de să văd în partea. Primul lucru pe care îl simți atunci când ajungi este liniștea. Cascada este înconjurată de vegetație deasă, iar biletul de intrare a costat 35 de pesos de persoană. Interesant este că arată ca un timbru. Sunt câteva persoane care fac baie, în jur sunt pietre mari și alunecoase, trebuie să ai puțină grijă. Sunt și zone unde poți să te relaxezi sau doar să faci poze. Cascada are aproximativ 15 metri și este alimentată de izvoare, dar apa cade într-un bazin natural unde se poate înnota. Nu este o cascadă artificială, apa este dulce, de munte și face parte din circuitul insulei. Laura a avut această idee nebunească să meargă pe acest pod. Eu nu am vrut să-mi risc viața. Scârție puțin. Scârție mai mult, cred. Da? Nu pare foarte Nu pare, dar este. solid. Este în regulă. Este un loc foarte frumos. Noi nu am intrat în apă, dar ne-am bucurat un pic privirile. Iar acum mergem să vedem una din cele mai mici primate din lume, tarsierul filipinez. Hai. Aceasta nu este o grădină zoologică, ci un sanctuar în care animalele trăiesc într-un habitat semi-natural. În interior sunt reguli stricte, fără zgomot, fără blitz și fără atingere, deoarece tarsierii pot muri de la stres, iar conservarea lor este esențială. De aceea, înainte să intrăm, vreau să vă zic câteva lucruri despre ei. Tarsierii se găsesc doar în Asia de Sud-Est și sunt cunoscuți pentru ochii lor mari, aproape cât creierul, care sunt adaptați la viața de noapte. Ei sunt nocturni, ziua dorm ascunși în copaci, iar noaptea vânează. Și spre deosebire de alte primate, ei sunt complet carnivori. Mănâncă insecte, dar și animale mici, cum ar fi șopârle și păsări. Îți vine să crezi că un animal atât de mic și adorabil este carnivor? Au picioarele foarte lungi, care îi ajută să sară dintr-un copac în altul și își pot roti capul la 180 de grade fără să-și miște corpul. Chiar dacă par mici și fragili, ei sunt niște vânători foarte buni. La intrare trebuie să-ți achiziționezi un bilet care costă 170 de pesos. The trail guides are upstairs. Să faci călăcii!
La ieșire, bineînțeles, este un magazin cu suveniruri, unde găsești magneți, tricouri, brelocuri, toate drăguțe. Uite ce ochișori are. Mi-am găsit chiar și o coroniță cu un tarsier prins de ea. Dragă de el. Bineînțeles că nu am putut pleca fără să-mi iau un magnet. Foarte drăguț. Experiența a fost frumoasă, nu am mai văzut arsieri până acum și a fost interesant să-i vedem într-un mediu natural, dar din păcate a durat puțin. Acest loc este man-made forest și, tehnic vorbind, nu este un loc turistic, dar oamenii opresc aici să facă poze cu acești copaci, deoarece arată minunat. Practic vorbind, este o pădure artificială de aproximativ 2 km, plantată în 1960 ca proiect de reîmpădurire. Încheiem ziua într-un mod relaxant pe râul Loboc, unul din cele mai curate și cunoscute râuri din Bohol. O să luăm masa la Floating Restaurant și pentru o oră o să ne plimbăm cu barca. Pentru asta trebuie să ne achiziționăm un bilet. Now serving. Priority number 296. Biletul a costat 1000 de pesos și include un bufet suedez și plimbarea cu barca. Cred că o să-mi placă mâncarea de aici. Aici avem o supă, orez, jackfruit în lapte de cocos, pește pe grătar, creveți, noodles, legume, beef caldereta, o să-mi pun niște creveți.
Să încercăm beef caldereta. Să vedem dacă este la fel de bună ca cea din Manila. One more? Okay. One more, baby. Doar puțin așa de gust. Coffee jelly, deserturi, banane, good bull, sticky rice cu coconut milk, ginger și zahăr, câteva prăjituri. Nu știu ce este aici, probabil este pui. Barbecue de porc. O să încerc unul. Am nevoie de un șervețel. Oh. Tofu. Vânătă, cred. Ăsta-i? Și o să încerc și niște noodles. Toată lumea dansează. Pe traseu localnicii cântă și dansează, iar peisajul este total diferit față de zonele turistice aglomerate. Vreau să zic că mâncarea este foarte bună, excelentă. Și dacă aveți ocazia, încercați beef caldereta. Aici este extraordinară. You're the nearest thing to heaven that I've seen. The one that tells of the world again. A fost drăguț, băuturile nu sunt incluse în prețul inițial. Am plătit pe două doze de cola 180 de pesos
Și interesant este că râul Loboc a fost avariat de cutremurul din 2013, dar comunitatea locală s-a mobilizat și l-a transformat din nou într-un loc turistic. Bohol ne-a depășit așteptările și cu siguranță dacă veniți în Filipine nu trebuie ratat. Ne bucurăm că ați fost parte din aventura noastră și ne vedem în vlogul următor. V-am pupat!